Am fost pe platou într-o zi de filmare și n-am putut să nu observ un asistent de cameră care făcea punerea la punct cu spatele la actori și cu ochii în monitor. Și m-a pocnit o tristețe. Mi-am adus aminte de vremea când monitorii nu erau. Era doar ochiul meu în vizor. Actorii făceau și o tronă între ei pe pene, saci de nisip și atărtoane. Profunzimea începea la vârful nasului și nu ajungea la lobul urechii. Și ne ustura fiecare metru de peliculă care trecea până aparat și nu ajungea la premieră. În vremea aia, reușita întregii echipe, de multe ori, depindea de ochii și de mâna unui singur om, șarfărul, sau focus pullerul, cum vreți să-i spuneți. Când eram pe Macara și lumina cădea și actorul pleca, oricui se putea ierta orice zbârcă, numai lui nu. Și șarfărul trecea așa ca pe sârmă deasupra Niagarei, din film în film, ani la rând. Urmărea cu atenție repetițiile regizorale, studia actorii, temperamentul, tipul de reacție, ticurile fiecăruia, memora la milimetru fiecare mișcare de aparat, măsura la nesfârșit, punea semne, calcula, iar după acțiune înregistra tot ce se întâmpla în cadru și în afara lui. Și plus tot ce se va sau s-ar putea întâmpla în cadru. Îi se plimbau ochii ca prâznelul de la actor la obiectiv, la cameraman și înapoi, îi mergea mintea cu viteza 6-a și mâna cu precizie de robot. Fără monitor, fără plasă de siguranță. Asta se numea profesionalism. Și dacă actorul uita semnele sau improviza sau inventa, că asta e creația, sau operatorul îi venea o idee și o lua pe o cărare nebătută, nerepetată, el îi urma în necunoscut și reușea. Iar asta se numește talent. Și dacă se întâmpla să greșească sau să nu fie sigur că n-avea monitor, nu se putea controla, când toată lumea se rea în sus de bucurie că cel mai greu cadru al zilei s-a tras, avea tăria să-și asume oprobiu public și să spună așa cu jumătate de glas: hai să mai tragem una, că așa, pentru siguranță. Iar asta se numește responsabilitate. Profesionalism, talent, responsabilitate. Rară combinație. Mi-aduc aminte că am de o întâmplare la De ce trag clopotele mitică cu Mișu, Mihai Mihăilescu, când Mariana Mihus trebuia să cadă din pod și Pintilie cere un prim plan în care personajul să defileze prin cadru și să rămână la podea, să fie pe podea la prim plan. Din cauza eclerajului, se filma la o diafragmă foarte deschisă, deci o profunzime de aproximativ 5 cm. Adică atât era zona de claritate. Deci Mariana trebuia să vină cu foarte mare precizie într-un anume loc pentru care avea marcăre pe podea, dar în același timp Mișu trebuia să aproximeze cu un centimetru, doi înainte și înapoi poziția firească a Marianei căzând din pod. S-au tras 4 duble și s-au ales 2. Pentru că la 2 dintre ele eroarea a fost mai mare, 2 dintre ele cu eroare 0, deci șarful perfect. Am lucrat cu Mișu mai multe filme, m-am bucurat de colaborarea lui. E din veteranii, să zicem, imaginii românești. E un longeviv, îl poți regăsi pe generice la peste 150 de filme. E un minunat om de echipă, e un bun prieten, un bun camarad, în sensul cel mai adevărat și profesionist al cuvântului. A fost solicitat de nume mare ale imaginii, ale operatorilor români. De asemenea, și Costel a lucrat cu mulți operatori buni la filme importante. Este dintre primii pe care Vlad Păunescu i-a luat la Castel Film când a făcut compania Castel Film. Lumea asta a imaginii e un soi de mare familie mică. Iar atunci când a trebuit să facem secvențe,
Tatăl și-a făcut distribuția ținând cont de tipologiile pe care le cunoscuse în cinematografie. Și acolo am avut o echipă foarte mare de imagine, pentru că unii eram în cadru, cu tot cu asistent trebuia să... Deci Costel Nica juca rolul asistentului, dar era și asistent, dar în același timp Mișu era asistentul de bază, el n-a apare niciodată în film, pentru că era singurul cap limpede care rămânea dincolo de cameră. Nu pot să vorbesc eu despre Nea Pompi, dar vreau să zic, Nea Pompi, vă ador, vă mulțumesc, sunt recunoscătoare că v-am întâlnit. Nea Pompi este așa, e un monument de... Adică e unul dintre cei mai importanți oameni pe care i-am cunoscut în business. L-am cunoscut lucrând la filmul lui Doru Nițescu, Carmen, unde a fost cald și bun cu mine și mi-a spus liniștea asta care s-a lăsat pe platou, înseamnă că a fost bine. M-a mânt la inimă. Cum a fost Nea Pompi? Spuneți-mi și mie. Și el s-a uitat așa la mine, cum el hâtură așa. Tehnica a fost bine. Și s-a părut așa. Mersi, Nea Pompi. Ce să zic? Pentru mine, domnul Pompiliu Avram, sau Pompilică, cum îl cunoaște toată lumea, nu este doar profesionistul desăvârșit, de a cărui competență ne bucurăm cu toții, indiferent de complexitatea sau dificultatea proiectului. Este în primul rând un om cu o inteligență și cu un simț al umorului absolut remarcabile și care fac ca nopțile sau zilele complexe, greoaie de filmare să pară mult, mult mai ușoare și mai agreabile. Era tot timpul un om extraordinar de calm și cu un zâmbet care făcea bine. Mi-e foarte dor de, și de Pompi și de meseria lui, dar și de buna lui dispoziție, de modul în care știe să se bucure să vină la film. E o bucurie pe platou, Nea Pompi. După mine, filmul nu e te duci ca la servici. Filmul, dacă nu te bucuri că te duci în fiecare zi la filmare, nu e de tine. Și toți cei de care am vorbit, și Costel, și Pompi, și Mișu, sunt astfel de oameni. De aici rezultă faptul că sunt atât de longeviv profesional. Sincer, nu mi-am dorit vreodată vreun premiu sau vreo distincție mai mult sau cum sau cât mi-am dorit aprecierea lor și respectul lor. Așa că, domnule Pompilică, domnule Mișu, domn Costel, sunt onorat că am lucrat împreună. Vă felicit pentru premiul pentru întreaga carieră. Vă urez sănătate și ani mulți și vă salut cu respect. E mare onoare pentru mine să prezint acest premiu pentru domnul Pompiliu Avram. Pentru domnul Constantin Nica. Și pentru domnul Mihai Mihăilescu.
Dacă doriți să spuneți câteva cuvinte? Peste 3 săptămâni voi împlini 83 de ani. Este cea mai mare onoare care mi s-a făcut și vă mulțumesc tuturor celor care mă cunosc și cei care nu mă cunosc pentru aceste aplauze. Eu nu pot să mă laud cu 80 de ani, dar mă laud cu 71. E o mare onoare să primim. E o recunoaștere din partea dumneavoastră a tuturora pentru activitatea noastră și pentru cei aproape 52 de ani care i-am petrecut pe platourile de filmare și în această industrie, pentru că la un moment dat, sperăm să revină, filmul românesc, cinematografia românească a fost o industrie. Vă doresc toate cele bune și încă o dată mulțumiri organizatorilor că s-au gândit și la noi. Vă mulțumesc tare mult!